Bună ziua, dragi telespectatori! Am revenit iarăși din nou cu un clip inedit în 4K. Acum își luam USB-ul și ne conectăm să transmitem datele. În timp real avem la dispoziție o mașină de marcă Toyota cu numărul de matriculare, după cum vedeți pe ecran. Aici merge o domnișoară, cum pot să zic, merge la un ceai. Mamă, ce găgică, mamă, ce-aș trage pe la spate. Ai. Ce impresii maipomenită, măi, frate, măi. Doamna Fene a ieșit la vânzările produsele alimentare. După cum vedem, Sarmisegetul sa 37/1 este în stil nemaipomenit de bun. Eu fiind cetățean al Uniunii Europene, am totalitatea ca să fiu un... Opa! Acum își punem o focalizare de generație nouă. Punem focalizare pe florile acestea de... Ai, asta înseamnă adio România.